În cadrul clubului FCM Târgoviște se pune mare accent pe grupele de juniori care au început să dea roade. Muncă, disciplină și carte sunt cuvintele de ordine care stau la baza evoluției grupelor de juniori de la FCM Târgoviște. Oficialii de la FCM Târgoviște ne-au declarat că deja rezultatele acestor copii au început să deranjeze pe mulți din județ și se încearcă de câtva timp să se arunce cu noroi în imaginea clubului FCM Târgoviște. Dacă până acum au trecut cu vederea aceste răutăți, acum este timpul ca oficialii de la FCM Târgoviște să ia atitudine. Acest lucru ne-a declarat chiar directorul tehnic al Centrului de Copii și Juniori, antrenorul Ion Constantin. Domnul antrenor, aș vrea să-mi spuneți cu ce grupe evoluați dumneavoastră la nivelul clubului FCM Târgoviște și am înțeles că sunt mici probleme, se vehiculează că ați folosi în meciurile oficiale jucători pe față. Da, la prima întrebare avem cele trei grupe, juniorii C, D și E, adică juniorii C născuți 1997-1998, juniorii D 1999-2000 și juniorii E 2001-2002 până la 2003-2004. Am auzit și eu că aș juca cu jucători pe fals. Bănuiesc că au început să deranjeze rezultatele FCM-ului, pentru că, într-adevăr, în urma unei munci de un an de zile, am reușit să strângem niște copii deosebiți, niște copii talentați și rezultatele n-au încetat să apară. Și poate din cauza asta au și început deja cârcotașii și răuvoitorii să vorbească și vorbesc aiurea. Adică dacă eu nu-mi pot permite pentru că, după cum știți și dumneavoastră, avem în jur de 100 de copii la cele 3-4 grupe de copii pe care le avem. Nu pot permite să bag jucătorii pe fals în niciun caz, pentru că eu nu urmăresc rezultatele. Deci eu urmăresc ca acești copii să crească, dar bineînțeles că muncind foarte mult, acești copii au început să obțină niște rezultate, într-adevăr. Adică un singur exemplu vă dau. Dacă cu Flacăra Moreni, cu CSM Moreni am câștigat cu 5-1, echipă care nici cel puțin a ajuns o singură dată la poartă, deci un gol întâmplător pe care l-am primit pe final de meci, ne face contestație pe portar, atunci trageți dumneavoastră concluziile. Deci o echipă care nici cel puțin nu ajunge la poartă și îndrăznește să facă contestație pe portar, înseamnă că deja lipsește bunul simț și să urmăresc într-adevăr rezultatele. Lică Sebastian a jucat, nu Constantin. Deci Lică Sebastian a jucat în acel meci, pentru că dacă o să vedem raportul de arbitraj, nu s-a înaintat nicio contestație și nu știu de unde până unde, deci se poate constata că s-a jucat pe fals în momentul când se înaintează o contestație. Dacă vine un neavenit care eu nu l-am, nici cel puțin nu i-am auzit numele, deci și nici nu mă interesează, vine și aruncă o bombă din asta, înseamnă că și eu trebuie să iau niște măsuri atunci și măsurile le voi lua. Adică o să vadă, pentru că eu muncesc de foarte mult timp cu copiii ăștia, am un an de zile în care n-am dormit, în care am venit zi de zi, chiar la 2 antrenamente pe zi și odată ce au început să apară rezultatele și acești neaveniți au început să-mi murdărească munca, trebuie să iau și o atitudine. Dacă va fi nevoie și se va cere vreodată să facă confruntarea cu buletinele, sunteți de acord? Da, bineînțeles că sunt de acord, pentru că în regulamentul Federației Române de Fotbal, la fotbal în general, există contestațiile. Deci dacă cineva vrea să demonstreze lucrul ăsta, să facă contestație. Mie mi s-a făcut contestație la meciul cu Morenii și aici vreau să vă anunț că eu pun foarte mult pres pe școală. Deci dacă acel antrenor de la Flacăra Moreni, de la CSM Moreni a făcut contestație și mi-a luat 3 jucători la contestație, eu nu pot să scot acești jucători când doresc dânsii la contestație, să vin cu 3 jucători la contestație. Eu țin mai mult să se ducă la școală decât să merg prin contestații, mai ales că n-a fost un meci echilibrat, n-a fost un meci din ăsta care să stabilească ierarhie, sau a fost un meci ca oricare altul în care am folosit într-adevăr jucătorii care trebuiau să joace la vârsta respectivă, dar dacă dânsul a fost eu știu, ca să nu mai zic să folosesc alte cuvinte grele, asta e treaba dânsului. Deci eu nu pot să-mi scot copiii de la școală să vin la contestație, pentru că la noi, la club, la FCM Târgoviște, ținem foarte mult și la factorul școală. Este contestația cu
Moreniu sau cu cine? Da, cu Moreniu. Ce spune în această În această contestație mi-a contestat 3 jucători, ulterior a plătit numai 2 pentru că n-a mai plătit una, nu știu din ce motiv, și trebuia să mă duc cu acești 3 jucători într-o joi după amiază la ora 3 sau la 4 să mă duc la contestație și eu nu pot să scot 3 jucători, 3 jucători de la școală, să merg la școală să-i învoiesc la directoare sau la diriginte să-i spun, domnule, iau jucătorul ăsta pentru contestație. Și așa, programul nostru e destul de delicat în ceea ce privește prezența la școală, pentru că am avut foarte multe intermediare și mulți dintre copii învață după amiază. Deci se învață după amiază și am fost nevoit să merg, să-i învoiesc, să merg cu scutiri, dar astea nu merg la infinit. Și referitor la subiectul Iulian Constantin, nu îmi permis să-l bag pe Iulian Constantin la junior C și D, când el joacă e deja cooptat în lotul echipei mari, joacă la onoare, deci la echipa mare la onoare, joacă în deschidere pentru juniorii de 93-94, cei care participă în deschiderea juniorilor de la onoare, așa că nu... Ce credeți, că se încearcă să se ponegrească imaginea clubului? Întotdeauna am fost ponegriți, am fost că nu suntem competitivi, că nu avem pregătire, că... Da, uite, o să demonstrăm noi că avem și pregătire, o să scoatem și fotbaliști, pentru că deja au început să scoată capul, avem foarte multe elemente bune și rezultatele n-au încetat să apară. Deci suntem și noi, ne-am clasat pe locul 2 până la contestația care au făcut-o domnii de la Moreni. În rest, ce să vă spun, noi ne vedem de treaba noastră, mergem într-un climat destul de sănătos în ceea ce privește și școala și ce privesc antrenamentele. Încercăm să aducem copiii cât mai târziu la școală de la școală ca să poată să meargă și acolo să-și vadă de treaba lor. Chiar sunt elevi destul de buni, cu note destul de bune rezultate destul de bune la învățătură și noi ținem legătura în permanență cu cei de la școală și ne-au informat că nu sunt probleme din partea celor care joacă fotbal.